Chezali, în care șutul lui Chezali este blocat de Pașcanu. Chiar că postul Dinamo Brink să ajungă la această minge și Petrin la câștig. Dragi prieteni, am rugămintea la voi să apăsați și voi butonul de like și subscribe pentru susținerea live-ului. Încă o dată am rugămintea la voi, vă rog frumos, pentru susținerea live-ului, nu cer nimic mai mult. Tudoran Silvu, de ce nu merge? Pentru că m-am gândit că foarte mulți care se uită la acest live se uită pe telefon, da? Din diferite motive în care ei nu pot să vadă meciul, da? Dar repriza a doua o să o încercăm așa cu ecranul pe ăla, da? Momentan nu mai pot să fac schimbările, setările și alte cele, nici trepidul, să-l mut, doar că am rugămintea la voi încă o dată să apăsați butonul de like, subscribe și să dați un share. Atâta tot, vă mulțumesc frumos! Costache intrase în offside, poate să-l caută pe Ghezali, a cărui centrare este respinsă de Pașcanu. João Pedro pune capul din mat și reține Sigris. Continuă să atace, să preseze. Uta stă general sus, centrul de greutate sus, trupa lui Mircea Repnic. Bupenza pentru Hromada. Întoarce balonul la Christensen. Iar de la acesta pentru Pașcanu. S-a retras și Uta în propria jumătate de teren. Primește Manea. Bone acum, cere mingea Bupenza. E un balon care sare cu noroc la Clinton Nji. Nji încearcă să treacă acolo de tri. Vine Christensen. Preluarea lui Christensen. Petrila în poziție centrală. Christensen joacă la margine cu Borza. Borza a vrut să centreze. Întoarce balonul Petrila pentru Hromada, dar au pierdut momentul favorabil. Cei de la Rapid. Bonea e pe loc aproape. Se încumete să dea la poartă, dar nu avea cum să-i dea emoții lui Robert Popa. Vorbeam mai devreme de acel gol senzațional marcat în urmă cu câțiva ani la Arad, când el evolua pentru Poliaș. Dacă mi-aduc bine aminte, a marcat cu stângul în acel gol. A lansat un tasor, minutul 13. Meci viu până acum. Rapid Uta 0-0, că nu am văzut ocazii. Se vremește să degajeze postul golkiper al lui Feceu, Craiova Popa. Nu va fi o construcție din spate a echipei din vestul țării. Mingea se duce în zona lui Omodi, a câștigat de lui Bonea, dar balonul ajunge în piciorul lui Ignat Benzan. Foarte bine pelgește pentru Clinton Jidar. Este atent Trif. Trif nu face gafa pe care au făcut-o cei de la Sibiu aici pe Giulești. Atunci când i-a fost deschis drumul spre gol lui Clinton Nji. Da, nu a fost o partidă prea reușită, dar suporterii acceptă atâta vreme cât e victorie. A explicat la conferința de presă Marius și Mudic, a insistat pe ideea că echipa lui a fost foarte obosită cu acel meci de cupă, pentru că au utilizat destul de mulți titulari. Cum a fi un obiectiv clar al Rapidului, a fost erou de strategie în ultimii ani la Rapid, atunci când au fost abordate meciurile de cupă, cu echipa a doua și Rapidul a avut de suferit. Șumiga a promis că de fiecare dată va folosi cea mai bună echipă sau aproape cea mai bună echipă în meciurile de cupă. A fost Tsuka, acesta este Pulolo, convinge la bătaie pentru Costac Ignatie foarte înalt, respinge. Și acum îl vedem pe Pașcanu. Christensen. Se complică norvegianul, o ținere de tricou, s-a făcut faul, dar Kovac lasă jocul să continue. Este o deposetare izbutită de João Pedro, e lovitură liberă pentru Al Mișini. Acesta este mijlocașul portughez. João Pedro, un bun pasator în general. Da, Van Durman are simțit dureri după meciul cu Dinamo, e disponibil pentru acea zonă. Duminter cu dureri la inghinal, iar Câmpanu este răcit. Cam acestea ar fi absențele. Primește Christensen până la Ignat. Acum încearcă să joace la margine spre Bonea.